Case memoriale. Ruinată în câteva rânduri, reconstruită ultima dată în 1976 pe vechile temelii, restaurată în anul 2000, Casa Copilăriei lui Eminescu de la Ipotești, acum Casa Memorială a familiei, este una modestă, dar nu lipsită de o anumită eleganță rustică, așa cum scria Călinescu. Tot ceea ce este cuprins între gardurile de piatră era, altădată, curtea familiei Eminovici. Mihai Eminescu a stat la Ipotești până la vârsta de 9 ani. Poetul s-a născut la Botoșani, dar susțin de fiecare dată că din primele luni ale vieții lui, Eminescu a fost adus la Ipotești. Familia deținea acest spațiu începând cu anul 1847 și începuseră actele mult mai devreme, cam prin 1845. În 1847 au perfectat actele și în 1852 își construiau o casă nouă după gustul lor, pentru că, venind la Ipotești, au găsit pe moșie o casă țărănească, îndreptată cu fața spre biserică. Acolo era o cancelarie, o bucătărie și dormitorul comun pentru băieți. Băieții când veneau în vacanțe dormeau acolo și vă spuneam, au construit o casă mai mare, o casă ca aceasta, adevărat palat boieresc, dacă ne gândim că la vremea aceea casele țăranilor aveau doar o singură cameră și pe partea de moșie a tatălui poetului erau 19 case. S-a stins viața falnicii Veneții, n-auzi cântări, nu vezi lumini de baluri, pe scări de marmură prin vechi portaluri pătrunde luna înălbind păreții. Oceanos se plânge pe canaluri, el numai în veci în floarea tinereții, miresii dulci ar da suflarea vieții, izbești în ziduri vechi sunând din valuri. Ca-n ținterim tăcerii încetate, preot rămas din a vechimii zile, San Marc sinistru miezul nopții bate, cu glas adânc, cu graiul de sibile rostește lin în clipe cadențate, nu învie morții, e în zadar copile. Revenind la locul acesta, ceea ce vedeți dumneavoastră intrând aici, pe moșia de altădată a boierului, a căminarului Gheorghe Eminovici, este o reconstrucție. Din 1975 până în 1979 s-a lucrat. Au fost făcute și săpături arheologice, s-au descoperit multe lucruri care țin de istoria veche a acestui sat, dar ceea ce ne interesează pe noi este faptul că au fost descoperite resturile fostei temelii și această casă este ridicată pe temelia de altădată. În plus, sigur că da, se păstrează dispoziția camerelor, s-a lucrat după fotografiile autentice găsite mai târziu, pentru că în 1924 s-a surpat Casa Copilăriei Poetului și prin 1933 Nicolae Iorga se implica profund la Ipotești, cam începând cu 1929, când au început lucrările pentru construirea bisericii, dar s-a făcut și un muzeu. Muzeul acela nu avea nimic comun cu adevărata casă, mă refer la partea de arhitectură. Și muzeul făcut de Iorga a fost dărâmat în 1975 și spuneam s-a lucrat până în 79. La 15 iunie 1979, casa în forma pe care o vedeți era gata. Deci, păstrându-se absolut totul
vă spuneam, s-a lucrat la scară după fotografiile din 1919, 1924, 1916. Porni luceafărul. Creșteau în cer lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra-i cer de stele părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele. Și din a haosului văi, jur împrejur de sine vedea ca-n ziua cea din-tâi, cum izvorau lumine, cum izvorând în înconjor ca niște măr de-a notul, el zboară gând purtat de dor până piere totul, totul, căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște și vremea încearcă în zadar din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemene uitării. Sunt trei camere cu un hol pe mijloc, așa zisa casă mare, casă de curat, cum spunem noi. În zona aceasta, în Moldova, această cameră care servea altădată ca salon, un hol mare pe mijloc și două camere mai mici, dormitorul sau iatacul domnișoarelor, al Harietei, al Aglaiei și camera părinților, unde se află biblioteca. Ne-a condus prin încăperile casei Eminovicilor Maria Casian, muzeograf memorialist la Complexul Memorial de la Ipotești.